Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Free Fire Fake. Astăzi este partea a doua când sparg 6476 de diamante. Și ce-am zis eu în videoclipul celălalt, adică am zis că vreau să maxăm o armă. Asta am maxat-o, dar astăzi o să maxăm această armă. Dar ne mai trebuie foarte multe fragmente. Acum, nu știu dacă facem UMP-ul, nu știu dacă facem și UMP-ul sau facem M5-ule. No, și dacă auziți ceva, mă uit eu la un videoclip, dar în fine, nu contează. Și nu o să dau prima dată la asta pentru că nu vreau să pice ceva nașpa sau nu știu, bă. Oare sau bă. Dacă totuși stați așa. Hai să luăm această armă Evo care o să o facem de level. Vreau să iau. Și acum avem noroc? N-avem noroc prima dată, pentru că e cu ghinion. Și aici e cu ghinion. Mă, hai să dăm la un Clash Royale. Uite așa. Bun. Și acum ce că ar trebui să ne pice? Am picat altă armă, bro. Cutie. Îți bune pentru fragmente, am uitat să vă zic. Bă, nu. Haide. Dar de ce două? De ce? Stai, revenim. Am revenit pentru că mi-a dat reclamă, nu știu de ce. Doamne, dăm ceva tare? Uite-te, mă. Dăm așa, cu schimb. Dă-mă! Uite-mă cât de aproape. Ok, o să mai dăm cu skip, că chiar cât? Nu se poate. Bă. Opa. Nu mai vreau, nu mai vreau. Nu mai vreau, bă. Bă, nu pic odată. Fac cu degetul. Nu, mă, bă. Haideți să mergem la locker. Și văd. Îndepărta Bustalus. Așa, haideți să ne ducem iară. Dacă nu pică de 3 ori, de 2 ori. Dacă nu pică. Nu. Și încă o dată. Bă, mai dau unul că poate am noroc. Nu mai dăm că o să dau aici cu skip. 10 nu sunt atât de bune.
Bă, de ce fragmente? Ok, am putea să iau unul? În niciun caz. Atunci mergem înapoi aici. Nu mai vreau, nu mai vreau. Bă, nu mai pot. Nu mai pot. Că imediat nu mai am diamante. De ce, Doamne, nu pici? Ia uite, mă. Cutii. Dar dăm și arma. Hai, mă. Nu cred. Este, băi. Am luat-o. Din 2000 cred că am luat-o. Hai să mai dăm și un spin aici. Nu mai dăm că ne cheltuim toate diamantele. Bă, dar iară nu mai rămân cu diamante, bă. Bă, dar nu mai pot, bă. Sau să mai fac, să avem încă 2000 și ceva. Hai că revenim. Hai să punem arma asta. Haide să mai băgăm. Nu mai pot, am băgat încă o dată 1600. Dați așa un pic să fac ceva. No, bun, acum tot ce vreau este să luăm de 2 ori fragmente. Așa că ne ducem la story. Dăm aici. Hai să dăm o dată. Și mai dăm încă o dată ca să avem 2600, nu? Scuze-mă, 2700. Bă, dar de ce zic 2700? 1700. Doamne, eu mai știu să vorbesc. Și cred că o să maxăm asta. 140 de fragmente. Bun. Și ne ajunge la fix. Și acum o armă Evo. Acum nu știu dacă așa, dar am zis că e o păritoare. Dacă îmi pică. Schip. Nu cred, bă. Nu. Bă. Oricum, nu știu ce simt petul ăsta. Haideți să mai băgăm. Cred că nu o să mai bag, pentru că... În fine, hai să mai dăm cu spin așa, la noroc aici. O dată. Un skip. Dăm o dată și mai dăm
Da, și nu ne pică aparent nimic. Și să mai facem modalitatea. Dăm aici așa frumos. Ce mai și fix 1000. Acum ne ducem la Lucky. Bă, cred că nu o să ne pice nimic. Oh my god, oh my god, oh my god. Bă, ce m-a mințit! Mă! Credeam că e și eu ceva, așa, da. În niciun caz. Ok. Haideți aici, poate ne pică. Poate ne pică pampulețul. Ok. Dăm. Nu ne pică nimic. Și ăsta e 70. Dar zic că mai am. Nu mai am. Nu mai am. Bă! Dacă ideea a trebuit să plecăm, îmi pare rău, nu mai ne dăm pe scări. Ați văzut motivul destul de clar? Adică s-a supărat că e pe scări? Da, nu înțeleg care ți-e așa de rău că ne dă pe niște scări. Cât timp nu înțeleg cum am putea să le distrugem. Ca idee? Da, da. Care? Să mor tu. Mamă, dar pe ăsta și-o uitați aici. Da, mă, de tot s-o rupt. Asta e bun de pus de pe TikTok din ăla, cu edit. Mă, s-o rupt și-o, uitați-vă. Gen. Și cum te mă dai? Uitați-vă aici. Ce să mai vrei? Dream, băi. Opa, m-am uitat și eu la video